Cine v-a învățat pe voi? Cine sunt învățătorii voștri? Cine v-a învățat pe voi că se poate ajunge în cer, în Împărăția lui Dumnezeu, așa cum îți trece pe-n cap? Cine v-a învățat pe voi cu un ritual religios săvârșit chiar? Vă poate mântui, vă poate elibera, vă poate... Cine v-a învățat pe voi că mergând la biserică treaba e rezolvată? Cine v-a învățat pe voi că spunând o rugăciune la Paște, la Crăciun, treaba e rezolvată? Cine v-a învățat pe voi că dacă citești secvențial din când în când în Biblie și mai zici o rugă la capătul 4 și dacă să șoc cruce, toată povestea e rezolvată? Și Ioan zice, vă iubesc și vă spun, nu e rezolvată. Lopata când intră, nu intră niște oameni care sunt săturați de lumea asta, care toată ziua plâng, care toată ziua se văicăresc, care toată ziua gem și toată ziua strici și toată ziua supărați, care n-au nicio speranță, nicio nădejde, care pur și simplu când stai lângă ei te contaminează în sens negativ și spui, bă, dar ce să fac cu persoana asta? Domnul spune, nu, voi trebuie să trăiți o altfel de stare aici, trebuie să-i trăiți o altfel de atitudine aici, pentru că împărăția asta nu e acolo, nu-i dincolo, nu-i dincolo, împărăția asta nu-i nici în rucsacul tău, nici în geanta ta, nici în mașina ta, nici în camera ta de rugăciune. Împărăția lui Dumnezeu și împărăția cerurilor, dacă e, trebuie să fie în inima ta. Și eu te întreb, ai luat ceva? Uite, am luat asta. Ai pus mâna pe ceva, am pus mâna. Și asta devine o realitate și după asta devine o experiență. Nu e o teorie. Am fost la biserică și cum a fost? M-am simțit bine, cântări frumoase, cor frumos, predicatorul a vorbit un pic tare, dar au spus adevărul exact și așa mai departe și ați plecat acasă. Dumneavoastră și cu mine trebuie să plecăm acasă și toți tinerii băieți și fete să plecăm cu ceva concret. Nu ne interesează impresiile. Impresiile vin și pleacă, emoțiile vin și pleacă. Azi să plângem, peste 5 minute zâmbim. Dar cel care vrea să trăim concret este Dumnezeu, care spune trebuie să pleci cu împărăția acasă, să pleci cu ea, să o ții, să o ai, să o experimentezi din seara asta, să o trăiești din seara asta și să poți să te bucuri în fiecare zi și să spui, există un Dumnezeu și există o împărăție. Cât de aproape e împărăția? Este exact lângă tine în seara asta. Ce pot să fac? Pot să pui mâna pe ea. O aveți? Când vedeți că spune, uite-o aici, uite-o dincolo, uite-o dincolo, și creează tot felul de spectacole care să tragă privirile. Uite, faceți-vă că visom. O să ploie. Atât merită tot. Pe toți ăștia care vă mută și vă leagă și vă duc și vă aduc și au impresia că totul e la ei. Nu i-ați întâlnit? Totul e la ei. Avem și noi secvențe de astea printre noi de viteși. Niște viteși, că dacă nu te regimentezi în ideea lor, în filozofia la el, ciurdaș, afară! Ia-ți orga și ai plecat. Aici împărăția lui Dumnezeu, e a lui. Așa vorbește că te dă pe spate pe loc, că ți izbește privirile și ți izbește și altceva dacă continui. Așa strântește niște vorbe că te apleci și te duci dacă ești un înțelept. Dacă rămâi, s-ar putea să începi să gândești ca el. Și ai impresia că împărăția e la ei. Ei au cheile, ei intră, ei scot, ei bagă, ei trimit în rai, pe o grămadă îi trimit în iad, pe cei mai mulți merg în iad, numai câțiva se califică. Deci toți ăștia au o mare problemă și sunt într-o mare eroare. Mare eroare. Și Biblia ne spune să nu vă duceți după ei. Să vă duceți după Dumnezeu și după cuvântul Lui. Eu și toți oamenii sănătoși, ca și predicatori care vă iubesc, cu adevărat, vă vor spune lucruri de genul ăsta. Împărăția lui Dumnezeu nu are legătură cu lucrurile materiale. Nu te primești împărăția lui Dumnezeu și devii bogat peste noapte. N-are legătură nici să ai, nici să n-ai. Împărăția lui Dumnezeu n-are legătură cu sănătatea, cu prezența ei sau cu lipsa ei. Suntem în trupul ăsta care este supus bolilor și suferinței și mereu, din când în când, ne lovește viața și pământul ăsta pe zona asta. Ai lucruri și lucrurile se duc. Împărăția lui Dumnezeu nu e legată de lucruri. De aceea trebuie să vă întoarceți la Dumnezeu într-un mod sănătos. Și biserica câteodată și pocăiții au probleme cu lucrurile. Zice, ăla are, tot îi dă Dumnezeu. Nu știi cine e, dar stai. Niciodată să nu vă ridicați pieptul mai sus decât altul dacă aveți o pâine în plus. Dacă o aveți în plus, împărțiți-o cu cel care n-are nimic. Că toată ziua vă testează Dumnezeu și pe voi și pe mine. Cum ne raportăm la aproapele nostru. Păi dacă o intrat în împărăția noi, ar trebui să ne raportăm corect, nu? Da sau nu? Haideți să vă spun o experiență de 2 zile, că e foarte proaspăt așa.
foarte proaspătă. Și mă sună o persoană la telefon, n-ar fi nicio surpriză, îi răspund. Și îmi spune, eu sunt cu tare, am fost odată la dumneavoastră în curte și mi-ați dat ceva atunci. Zice, sunt într-o situație disperată, zice, e frig și nu am ușă la intrare și intră frigul și bate și așa și așa. I-am mai pus eu niște întrebări așa cum pun păstorii, știți, de întrebări încrucișate. Ce să ne fie ciudă pe consulii de la ambasada americană, câteodată noi suntem mai răi ca ei. Și am pus niște întrebări și mi-a spus și am văzut în inima ei atât de multă sinceritate. Era și soția lângă mine și am spus eu o să merg mai târziu în oraș, ploua foarte tare alaltăieri în Beclean și am zis nu veniți până ploaie până la mine. Și vă sun eu, luat cu treaba, am uitat. La ora 5 fără 5 trebuia să plec la o evangelizare. Și la 5 fără 20 m-a sunat ea. Zice, sunteți acasă, unde sunteți? Că vin în ploaie, nu contează, că nu mai pot. Și am mers și am găsit o ușă și în fine. Și i-am zis, știți ceva, acum nu mai am cum acum. Haideți mâine, adică nu mâine, că mâine e joi și îți pleca la București și vin și plec la Făget. Asta trebuia să... I-am zis cumva, ieri s-a întâmplat treaba, iertați. Și n-am cum, hai pe vineri. Și vă dați seama că ea se gândea în mintea ei, până vineri l-a acceptat. Când eu m-am dus în mașină și am plecat, mi-a venit cuvântul Domnului în mintea mea și a zis, nu spune aproapelul tău, hai mâine, ca să te ajut, dacă pot să-l ajuți. Nu-i spune să vină mâine. Am pus mâna pe telefon, am sunat-o înapoi, trezit de Biblie și am zis, du-te acasă că e nevastă mea acasă și rezolvă ea problema. Zice, eu nu pot să cred că mă rugam lui Dumnezeu să fac o minune. Și mă duc mai departe. Că împărăția trebuie să fie în noi, corect sau nu? Corect sau nu? Trebuie să fie sau nu în noi? Și atunci toate simțurile tale funcționează diferit. Și se rezolvă treaba asta, niciun detaliu nu dau. Și mă duc, nu eu laud asta, numai vreau să vă spun principiul lui Dumnezeu cum funcționează. Mă duc la o biserică la țară, unde n-am fost niciodată. Mai sunt și momente de astea pentru mine. E o biserică care a început de mult acolo și când ajung în curte, mă așteaptă, nu știu, o femeie de la țară, așa zic, 60 și ceva de ani. Și mă așteaptă în curte. Frate Gabi! Ploua. Și acolo ploua. Și eu, cuibărit așa să-mi iau geanta, să intru repede în biserică, stați! Trebuie să vă dau ceva. Și are ceva în mână, un plic alb. Și eu zic, nu se poate, eu nu primesc de la dumneata nimic, zice, n-ai cum să faci asta. Pentru că Domnul mi-a zis de câteva minute că trebuie să fac asta pentru tine. E din partea lui Dumnezeu. Deci, 55 de minute între experiență și alta, ca să vedeți cum merge lumea lui Dumnezeu. Și eu m-am dus în biserică și povestea nu se termină, pentru că am văzut niște copilași acolo în biserică și am văzut un copil care a venit și când a intrat s-a rugat peste 6 minute în genunchi. Și m-am uitat la el și am zis, Doamne, dacă pe toți din adunarea asta nu ne asculți, nu știu ce a spus copilul ăsta, dar tot ce a spus copilul ăsta te rog să-l asculți în seara asta. Așa se ruga. Și-o venit și-o fac ca și voi, o stat pe scaun nemișcat 2 ore și 10 minute. Și am zis în timpul predicii, vreau să-mi fac poză cu tine la final și mi-am făcut. Și îl cheamă Ruben. L-am luat în brațe mele, l-am strâns cu mințel, nici ochii nu-i clipeau. Și am zis, mai ai frați? Și el nu a apucat să răspundă, cu o soră răspuns, zice 16. 16. Și atunci am mutat lucrurile la Ruben. Și nu numai că le-am mutat, Dumnezeu va purta de grijă de copiii aia. Că așa îți dă Dumnezeu în grijă lucruri. Că așa e când intră împărăția lui Dumnezeu în tine și nu-i pe stradă și pe în biserici și pe nu știu pe unde. Când a intrat Dumnezeu în tine, mintea ta se schimbe. Tu ești om, dar Duhul lui Dumnezeu schimbă atitudinile, îți dă dragoste, îți dă maturitate în raport cu semenul, în raport cu Dumnezeu. Alerg atât de mulți kilometri ca să proclam. Nu-s nimic. Nu-s nici măcar interesant ca Ioan, că era interesant și pe dinăuntru și pe din afară, stilul lui,
cum e îmbrăcat, era șocant, locul de se duce prin pustiu. Eu sunt cu prieteni, m-a așteptat aici, cu apă, cu cafea aici, cu fotolii. Ioan e mai ciudat, e în pustiu, e sărac, n-are. Dar ceva am împreună și eu și alții de aici, suntem niște glasuri. Suntem niște glasuri care strigăm. Strigăm, Împărăția lui Dumnezeu este o realitate, Împărăția lui Dumnezeu este aproape, poți să pui mâna pe ea și poți să o duci cu tine acasă, nu rămâne la mine sau la noi, nu depinde, nu toți te șantajăm cu ea, să spui dacă dai, o ai, dacă nu dai, nu o ai, dacă nu faci asta, nu, Împărăția e a ta, te poți bucura de ea la noapte, mâine, poi mâine și într-o zi când va veni Marele Împărat și va deschide porțile grânarului, va băga lopata aici în făget și fie ca pe lopata aia să fim toți care am fost la biserică în seara asta.